Bună ziua! Astăzi vom face orez cu unt și fidea. Pentru această rețetă avem nevoie de 200 de grame de orez pe care l-am spălat bine, 60 de grame de fidea, 50 de grame de unt, 400 de ml de apă, o lingură cu ulei și sare. Într-o cratiță pe care am pus-o pe foc punem untul și uleiul și așteptăm până ce se topește untul. Apoi punem fideaua. Lăsăm fideaua până ce capătă o culoare maronie, amestecând periodic. Între timp punem apa la fiert, pentru că o vom pune fierbinte peste orez. După ce fideaua a căpătat culoarea maronie, adăugăm orezul. Amestecăm în continuu. Călim și orezul cam 2-3 minute. Peste orez adăugăm sare, amestecăm și mai lăsăm. Apoi punem apa fierbinte. Amestecăm puțin. Acoperim cu capac și lăsăm la fier cam 15 minute, până ce orezul absorbe toată apa. După 15 minute orezul a absorbit toată apa, o stingem focul, acoperim din nou cu un capac și lăsăm pentru 20-30 de minute, așa acoperit cu capac. Apoi putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!